Un bărbat din Ploiești, înarmat cu un cuțit, a atacat o mașină în care se afla o femeie cu cei doi copii ai săi. Șoferița a încercat de mai multe ori să-l evite pe atacator, dar fără succes. A scăpat de acesta abia în momentul în care un pieton a sărit în apărarea sa. Între timp, cuțitarul a fost săltat de poliție. Vă avertizez, urmează imagini cu un puternic impact emoțional. Dă-te! Ajută-mă, sună la poliție în pana mea, că nu mai pot. Am doi copii mici în mașină. Mersi!